Sinaia. E toamnă și e festivalul toamnei. Voltaj, Vama Veche, Am doar 18 ani. Pepe, Hara, Laguna, Impact, Blondie și Mandinga. Festivalul toamnei, ediția 9, 26-28. O auzi zilnic la radio, o vezi des la televizor, o găsești săptămânal în topuri. Bucură-te! Sonic vine în România. Kiss FM îți oferă evenimentul săptămânii. Sonic concertează sâmbătă în Mamaia, live în Crystal Summer Club. După ora 10 seara, vino să simți pe viu cum e să te naști liber. Sâmbătă în Crystal Summer Club, după ora 10 seara. Kiss FM e cu tine la mare. Septembrie, Sinaia. Histeria îl aduce la București pentru prima dată pe celebrul ATB. Sâmbătă, 8 noiembrie, după ora 23. Locație, Postul Cinema Floreasca. ATB mixează live alături de DJ Vali Bărbulescu, Gino Manzotti, DJ Max și MC Cristinițu. Vino la Postul Cinema Floreasca, în strada Johann Sebastian Bach numărul 2. Don't miss this house.